Pandemie, când mulți dintre cei care astăzi se dau mari experți au aruncat bugetul țării în aer, fără ca banii să se regăsească măcar în investiții sau în buzunare. Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Emilia Crețu. Vă invit să urmăriți știrile orei 17 la Antena 3 Constanța. Incendiu de proporții în localitatea Casian din județul. Doamnelor, domnilor, acestea au fost știrile orei 17. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit să rămâneți în continuare alături de noi. Urmează emisiunea pe subiect realizată de colega mea Alina Gâju, unde invitați vor fi Ștefan Pleșoianu, șef serviciu comunicarea colecțiilor din cadrul Bibliotecii Județene Constanța, și Elena Cioclin, coordonator proiect Code Kids. Rămâneți pe Antena 3 Constanța. Te-a apucat. Ai văzut cât avem de plată? Hai să schimbăm furnizor atunci. Se poate fără posturi. Intrăm pe comparatorul de la ANRE pe osf.ro sau scanăm codul QR de aici din client. Pentru liniște în familie poți schimba furnizorul simplu și gratuit în peosf.ro. În România, cele mai multe decese survin ca urmare a unei boli cardiovasculare. Nu toate problemele cardiace sunt însoțite de semne clare de avertizare. Ai grijă de inima ta. Adoptă un stil de viață sănătos și mergi la control periodic. Educație pentru viață, o campanie inițiată de Ministerul Educației în colaborare cu Consorțiul Universităților de Medicină și Farmacie și Ministerul Sănătății. Ce fac? Am nevoie mâine. Dă, bă, ceva la femei. N-am dat niciodată, nu știu cum. Și nici nu trebuie să afli. Așteaptă zi de ceva. Vă dau și eu ceva să mă ajutați mai repede? Mihai Costache, ofițer de GEA. Haideți că vă ajut eu cu un dosar penal pentru dare de mită. E timpul să nu mai dăm și noi ceva. Darea și luarea de mită se pedepsesc cu închisoare. O campanie a Direcției Generale Anticorupție. În fiecare zi pe glob, peste 1 milion de persoane contactează o boală cu transmitere sexuală. Sexul neprotejat poate avea consecințe asupra întregii vieți. Un diagnostic la timp este un pas către un tratament eficient. Fii prevăzător. Informează-te. Sănătatea și viața ta contează. Educație pentru viață, o campanie inițiată de Ministerul Educației în colaborare cu Consorțiul Universităților de Medicină și Farmacie și Ministerul Sănătății. Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, o nouă ediție pe subiect aici pe Antena 3 Constanța și vă invit ca de fiecare